Bună, Alida! O să vreau să te întreb câteva lucruri despre cartea care tocmai ai citit-o, care se cheamă cum? Comoara lui Ben. Și cine a scris-o? Um, Alex Donovici. Ok. Poți să-mi spui, te rog, despre ce e vorba în această carte? În această carte este vorba despre un băiețel care își dorește foarte mult să găsească o comoară. E pasiunea lui, deși încă n-a găsit nimic. Își roagă părinții să ia un detector de metal. Părinții spun că deocamdată nu avem bani. Ok. Și ce se întâmplă? Poți să-mi povestești așa mai pe scurt ce se întâmplă în carte? Părinții văd că Ben este foarte trist, așa că vorbesc cu 3 oameni să-i dea o comoară de ajuns să-i dea niște bănuți care să fie de ajuns să ia un detector de metale. Ok. Cine sunt personajele din Comora lui Ben? Ben, în primul rând, Sig, deși nu este chiar adevărat, este prieten imaginar. Domnul Alfred, avocatul, domnul Hornrus, domnul fermierul și doamna Betty vecina lui Ben. Și ce ți-a plăcut ție cel mai mult din cartea asta? Adică ce ți-a rămas în minte? Mi-au plăcut cele 3 valori care le învățăm și mi-au plăcut de domnul Alfred. Cum ai că ce 3 valori? Cele 3 valori care le învățăm sunt sinceritatea, punctualitatea și generozitatea. Dacă o să citiți această carte, o să descoperiți că sunt multe alte valori. Vă recomand! Bine, mulțumesc, Alida.